Frumoasele mele fecioare, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea generală pentru luna iunie. Am hotărât, așa cum am spus în ultimul material, că voi face anumite schimbări. Am hotărât să începem sau să continuăm să facem etalările generale prin tehnica crucea celtică. Pentru că este o etalare care dă foarte multe informații, însă nu vom mai vorbi atât de specific, va trebui să alegeți voi mesajele unde vi se potrivesc, da? Că e în iubire, că e la job, nu știu, nu contează în ce arie. Ce am păstrat în plus în această etalare sau ce voi adăuga în plus va fi câte o carte pentru secțiunea provocare și surpriză. Da? Ok. Bun. Hai să vedem. Această etalare, ca întotdeauna, este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Tăiem cărțile, le așezăm pe poziție pe spate, ca să nu le vedem până când nu le luăm una câte una. Și începem. Energia ta. 2 de monede. Ești într-o energie de cântărire, de evaluare. Poate că unii dintre voi aveți de luat decizii. Foarte interesant, avem turnul aici. Ce evaluezi este ce ai pierdut. E ca și cum vrei să vezi ce pierderi poți să ai sau ce ai pierdut și în urma unei pierderi sau a unei iluminări, că te-ai trezit cumva dintr-o stare, ceva s-a clarificat în tine, urmează să iei o decizie. Ești pe poziție sau în energie de evaluare, aș spune. Deocamdată nu știu dacă vom vedea ce vor să ne spună cărțile, însă nu cred că ai luat vreo decizie. Ești un proces, să zicem așa. Situația. Spânzuratul. E bine, uite cum vedem că ești gânditor, da? Ești cumva așa, evaluezi, însă evaluezi din toate punctele de vedere. E ca și cum aici vrei să vezi avantaje, dezavantaje dintr-o anumită situație. Dacă vor exista pierderi, dacă vor fi mari sau nu, aici vedem că ești în așteptare să te iluminezi cumva. Hai să vedem cu ce vine această energie. 4 de spade. Cred că îți bați capul prea mult, totuși. E în detrimentul tău, îmi vine să spun, ia uite. Nu vei găsi soluții dacă stai prea mult în această poveste. Sau, poate, în momentul în care evaluezi și vezi toate punctele de vedere, e ca și cum o să conștientizezi că ai mai multe de pierdut decât de câștigat. Așadar, cântărește foarte bine. Situația pare că este destul de clară. Nu contează în ce arie, voi știți cu ce vă bateți capul și unde cântăriți. Însă, eu aș spune, încercați să nu faceți, hai să spunem așa, un consum excesiv, pentru că e un consum excesiv, consum mental excesiv, vei rămâne fără energie și nu vei ajunge să te iluminezi. Cumva îmi vine să spun că ți se zice să-ți iei o pauză mai repede, deconectează-te un pic de la gândurile tale, pentru că te fac să vezi doar negativul. Dacă te-ai relaxa un pic și te-ai îndepărtat, te-ai distanțat de această bătaie de cap pe care o ai în această perioadă, probabil că vei ajunge mai repede la o concluzie sau la o iluminare. Vei găsi mai repede soluția. În mintea ta, asul de spade. Aici ai un adevăr, tu ai un adevăr. Poate că soluția se găsește în mintea ta, însă nu în această poziție de exagerare pe negativ. Atenție! Poate că ar trebui să vezi lucrurile cu claritate sau să le vezi cu pragmatism. De ce nu? Tehnică, așa cum ești tu, ca fecioară, da? Hai să vedem cu ce vine. Ia uite! Eremitul și diavolul. Eremitul este dușmanul tău. Adevărul tău este dușmanul tău. Atenție! Starea sau, nu starea, energia pe care o aduce eremitul este una de viziune de tunel. Ok. Viziune de tunel către ce?
către acest adevăr. Deci ca și cum eu am adevărul meu, viziunea mea, gândesc într-un fel anume, pentru mine asta este singura soluție care există și aici se vede cât de nebenefic, ca să fim așa mai drăguți spunând acest mesaj, cât de nebenefic este pentru tine această singură viziune de tunel în legătură cu această problemă. Te-aș sfătui să meditezi și să te izolezi o perioadă. Nu să te izolezi cu problema asta după tine, să te izolezi de problemă. Unii dintre voi cred că aveți dureri de cap în această lună, mamă. Deci nu o să vă... aveți grijă, pentru că activitatea mentală este una intensă, foarte intensă. Aș spune să fiți foarte atenți dacă simțiți că aveți dureri de cap, dacă nu vă odihniți bine, pentru că normal atâtea gânduri, atâta obsesie, aici e multă obsesie. Obsesie pe un singur, pe adevărul meu. Dacă nu vă deconectați de această minte sau de mintea voastră care, obsedată de un anume rezultat, va căuta o unică soluție, dacă nu vă îndepărtați sau vă izolați, să nu vă mai gândiți. Dacă vedeți primele semnale din punct de vedere al sănătății, tip dureri de cap, sânge pe nas, atenție, tensiune foarte mare, încercați să vă liniștiți, pentru că e posibil aici pentru unii dintre voi să vă dea vreun atac de ăsta cerebral, da? Deci eu aici nu pot să spun decât mare atenție celor care știți că aveți o mare obsesie, din care faceți aici un mare tam-tam, nu faceți un tam-tam exterior, atenție, procesul interior în voi, în corpul vostru și în mintea voastră, ca să ne înțelegem, da? Deci tot acest proces de gândire, de tunel, pe negativ, pe lucrurile trebuie să rezolv lucrurile, ca să rezolv lucrurile pot să recurg aici la tot felul de tertipuri, fac mișmașuri, mint, întorc cuvintele împotriva celorlalți. Toate aceste lucruri pot exista în viața unora dintre voi. Însă, eu aș spune că dacă vedeți semnale din punct de vedere al sănătății, luați o pauză. Luați o pauză, pentru că o să faceți atac cerebral. Nu pot zic altceva. Da, îmi pare rău că sperii. Uite, la nicio zodie n-am zis nimic despre sănătate, pentru că nu vreau să mai intru în acest subiect. Însă, cum am prieteni pe acest canal din zodia Fecioarei, am ținut să precizez. Ok? Mare grijă. În subconștient, 2 de bâte. 2 de bâte arată planuri, ambiție. 5 de bâte și 10 de cupe. Unii dintre voi poate că aveți un conflict cu cineva care ori e parte din familia voastră, ori e vorba de un clan aici, da? Nu știu, poate fi și la locul de muncă, nu contează. Și ca și cum vrei să termini anumite tensiuni în ceea ce privește acest clan. Ambiția te poate duce să rezolvi situația, da, dacă ești ambițios, da, însă dacă tu mergi pe un singur drum, pe o singură soluție și pe un singur mod de a rezolva lucrurile, nu este cel potrivit. De aia, probabil că spânzuratul vine și spune, mai meditează puțin. Mai meditează puțin și vezi și alte variante, pentru că poți să găsești alte soluții mult mai sănătoase decât soluții de genul, nu știu,
interese, călcat pe cadavre, poate fi mișmașuri și așa mai departe cu diavolul acolo, da? Pentru că îți coace mintea multe lucruri. Pentru unii dintre voi vă coace mintea pe ascuns lucruri care nu sunt tocmai benefice, aș spune, nici pentru tine și nici pentru ceilalți. Și dacă tu ai de rezolvat un conflict și ambiția ta este să termini conflictul ăla, poți recurge la tot felul de mijmașuri sau tertipuri ca să le rezolvi. Însă, e ca și cum îți vor dăuna ție, nu știu de ce. Aici e ca și cum bumerang, nu știu, simt aici un bumerang, atenție, pentru unii dintre voi cred că e periculos ceea ce încercați să faceți pentru că se întoarce împotriva voastră. Nu știu ce vreți să faceți, voi știți. Poate unii dintre voi aveți un proces, ce să zic, aici cu asul de spade poate fi. Un proces care se lungește sau poate acum intrați într-un proces în care așteptați ca lucrurile să se rezolve, însă nu dă semne să se rezolve și voi veți încerca să găsiți soluții, inclusiv soluții necurate, adică, nu știu, să te duci să mituiești pe cineva care să dea declarații false, poate fi orice cu diavolul. Da. Doar pentru ca să rezolvi un conflict din această familie sau acest clan. În trecut, 8 de bâte. În trecut vedem comunicare multă. Da, multă, nu prea. 9 de cupe. În trecut poate da, ai avut momente în care aveai chef să vorbești, aveai momente în care te închideai, ai acumulat anumite informații sau anumite date, dar ai acumulat doar ceea ce ai considerat tu că îți servesc. Adică ca și cum n-ai captat toate mesajele. Ai rămas doar cu ceea ce ție îți oferea o siguranță, sau o plasă de siguranță, să zicem așa. Și probabil că erau mult mai multe lucruri care veneau către tine și tu, ca și cum aici avem brațele încrucișate, cu toate că este o carte foarte pozitivă, 9 de cupe, da? Însă, când avem așa o conotație de rigiditate, că și ăsta la altul pare că are, da? Brațele încrucișate, ca și cum nu sunt, din punct de vedere psihologic, limbajul trupului, știți, nu? Când încrucișăm brațele, e ca și cum nu vreau să mai intru în discuții, nu vreau să vorbesc despre, nu intră toate mesajele mine pentru că nu le accept. Sunt anumite mesaje care nu le accept când sunt cu brațele încrucișate, da? Nu sunt deschis către informații, către captare de informații sau către comunicare. Ai vorbit doar ce ai vrut, ai spus doar ce ai vrut, doar ceea ce era în favoarea ta, ai accepta doar mesaje care să-ți ofere o plasă de siguranță și atât. O altă fațetă aici în trecut este ca și cum ai fost convocat să te deschizi, să vorbești, să ai conversații și în principiu rezonai și era ca și cum, da, și eu îmi doresc să discut tema respectivă, nu? Subiectul respectiv cu persoana respectivă, însă e doar așa la suprafață, da, însă nu s-a vorbit concret esența nu s-a vorbit. Au rămas lucruri în aer și vedem aici că este o situație în aer, cumva, în viața unora dintre voi. În viitor, 6 de spade. 6 de spade poate fi o plecare, însă plecarea este benefică, îmi vine să spun. 10 de monede și din nou alegeri, aici cu îndrăgostiții. Poate că e alegerea cea mai bună să te îndepărtezi de situația asta. Poate că alegerea cea mai bună pe care poți să o faci este să
rezolvi lucrurile chiar dacă poate nu ai câștiguri atât de importante, să rezolvi situația asta ca să poți să te liniștești sau ca viața ta să se liniștească și să începi de acum înainte cumva, iei un fel de răscruce de drumuri. În următoarele 3 luni de zile probabil că vor fi decisive pentru unii dintre voi ca să ajungeți în sfârșit la liman, să ajungeți la liniște și la armonie din nou, da? Să se așeze cumva din nou abundența în viața voastră dacă vreți. Deci aici e vorba despre un proces. Și la lei am văzut un proces și la voi văd un proces de 3 luni de zile. Poate că nu e momentul potrivit să alegi acum sau poate ceea ce trebuie să alegi este să evaluezi, de fapt, să vezi unde te duce mintea ta, de ce te duce mintea ta să faci prostii cu diavolul acolo în capul tău. De ce te duce mintea ta într-un singur tunel și nu vede alte căi de rezolvare și nu vede alte căi de eliberare într-un fel sau altul? Pentru că aici spânzuratul stă atârnat de o funie, da? Și ca și cum e captiv într-o poziție incomodă, deci e o situație incomodă în viața unora dintre voi, care vă consumă foarte tare și care vă face să aveți gânduri exagerate, ca și cum e vai ce tragedie, vai de mine, te faci de înțânțar armăsar, poate situația nu e atât de complicată pe cât o complici tu. Și de aia soluția nu este una singură. Soluția nu este, de exemplu, aici să faci mișmașuri sau să te sau să manipulezi, să faci lucruri pe ascuns, să minți și așa mai departe. Nu este asta soluția, nu. Caută altă soluție, ți se spune aici cu eremitul. Nu știu dacă e răzbunare, poate fi diavolul cu asul de spade aici, adevărul meu e adevărul meu și mă duc și mă răzbun și fac ravage, însă am simțit chestia cu bumerangul, nu știu ce să zic mai mult de atât, nu pot să ajut. Hai să vedem provocarea. 6 de bâte. Ești provocat să câștigi. Rege de monede și 3 de bâte. Ești provocat să câștigi, să lupți, da, ești într-adevăr, însă trebuie să fie o luptă fair play. Trebuie să fie o luptă privind întregul tablou al problemei, pentru că e ca și cum, da, ok, este normal ca noi să luăm foarte personal ce se întâmplă în viața noastră, asta e clar. Dacă tu te lupți cu o situație incomodă, care durează de prea mult timp, în care îți dă bătăi de cap, care are legătură cu banii, care are legătură cu familia, nu contează, fiecare duceți această etalare în zona în care îi se potrivește. Însă, înțelegem că este complicată situația și eventual confuză și nu știi care e cea mai bună soluție, însă dacă tu nu privești întregul tablou, tu nu vezi decât partea ta personală și e momentul să începi să vezi întregul tablou al poveștii. Ok, de ce se întâmplă ce se întâmplă acum? De ce sunt în această situație cu persoanele astea, cu nu știu, la job, acasă, nu contează. De ce? Aici mărește-ți viziunea. Trebuie să vezi neapărat, pentru că tu ești provocat să câștigi sau să lupți, însă trebuie să fie fair play. Aici cu regele de monede tu n-ai cum să te duci. Pentru că aici ne arată viitorul. Alegerea ta, alegerile tale pe care le vei face în această perioadă, da? Alegerile de alegerile pe care le faci acum va depinde viitorul tău. Să strălucești, să fii mândru de tine, de alegerile pe care le-ai luat sau nu. Pentru că efectul bumerang, după cum am zis, da? Hai să vedem surpriza. Soarele, da, e ok. Surpriză plăcută. 7 de cupe. Și 3 de cupe. Da, poate că o să, hai să spunem așa, surpriza este una plăcută,
de trezire, de iluminare, de vindecare, deci te vei ilumina într-un final. Poate te iluminează această talare. Mi-ar plăcea să știu, dacă vreți să-mi scrieți în comentarii. Probabil că te vei elibera și te vei vindeca. Și soarele arată și fericire, succes și așa mai departe. Chiar dacă pare incertă situația, pare confuză situația, da? Iluzorie, pare totul așa cumva foarte tragic și foarte ciudat. Dacă reușești să faci acești pași sau acest proces, cum am zis, de 3 luni de zile, aici vedem cum vei sărbători, să zicem așa. Pot fi și alte persoane care să te ajute, un grup de persoane, poate fi, nu știu, un grup de prieteni care să te ajute să te ilumineze într-un fel sau altul, să te scoată din confuzie. Poate sunt alte informații, pentru că soarele înseamnă comunicare, informații care ți ajung unde? În suflet. Cupele înseamnă inimă, da? Sentimente, și îți clarifică într-un fel sau altul confuziile din tine. Și atunci e ca și cum, ok, acum pot să fiu optimist. Această combinație ne poate vorbi despre ușurare și optimism în sfârșit, da? După o perioadă confuză. Așadar, surpriza este una plăcută. Concluzia. Regina de cupe. Regina de cupe înseamnă maturitate emoțională, înseamnă căldură sufletească. 6 de bâte care se repetă și 6 de monede. Avem 6, un echilibru. 6 poartă în casă. Cine juca table, mai țineți minte? Da. Avem, concluzia este că vei reuși să îți, cu adevărat, să-ți recuperezi în primul rând aș spune echilibru sufletesc. Ca și cum te vei împăca. Te vei împăca cu ce s-a întâmplat, te vei împăca cu tine însuți, te vei echilibra foarte, foarte bine. Aici condiția este să lupți. Condiția este să lupți pentru a te echilibra. Să fii fair play. Nu poți să fii altfel. Nu poți să recurgi la, nu știu, egoism, tertipuri și alte lucruri. Nu. Aia nu e calea. Calea este reciprocitatea, egalitatea, cântărirea corectă, corectitudinea. Da? Aia este calea de satisfacție pe care o vei simți. Foarte tare. Hai să vedem un mesaj din acest oracol, să încheiem această etalare. Luăm un mesaj de aici și un mesaj de la celălalt oracol. Hai să vedem, îl punem deoparte deocamdată. Mai scoatem, ok. Și începem cu asta. Timpul, tic-tac, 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 timpul trece. Nu sta prins în această capcană. Că nu pot să iau cărțile. Nu sta prins în această capcană mentală. Nu. Mișcă-te din loc și caută soluții benefice la situația cu care te confrunți. Soluții fair play. Atenție, nu uita acest aspect. Mesajul cu timpul poate că ți se spune este timpul să rezolvi situația asta. Nu mai poți să o amâni sau să o mai cântărești prea mult. Evaluează însă, ajunge cu pierderea timpului în a o lălăi cumva. Următorul mesaj este: finalurile sunt inevitabile. Dacă ceva trebuie să se termine în viața ta, dă-i voie să se termine. Nu te agăța, pentru că aici avem obsesie. Nu te agăța de acel ceva, nu te agăța de acea singură soluție. Renunță. Finalurile pot fi: domne, renunț la viziunea mea de tunel obsedat,
da? Obsedat de o singură idee și de o singură cale, o singură rezolvare, renunț la ea, termin modul în care gândesc și mă centrez pe un alt sau caut și în altă parte informații care să mă ajute să rezolv această situație. Da? Însă dacă ceva trebuie să plece din viața ta, dă-i voie să plece, nu te agăța de nimic altceva. În viață, finalurile sunt inevitabile. Indiferent cât de mult ne agățăm de ele, indiferent cât de mult ne obsedăm cu anumite rezultate, nu va ieși așa cum ne dorim, ci va ieși așa cum trebuie sau cum e benefic pentru noi. Nu mai am altceva, dragii mei, foarte interesantă etalarea voastră. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ciao!